podcast. Pam, pam, pam! Astăzi ne uităm la Marișancu. Da, vede că nu prea știu, spun Marișancu. Marișancu cu grup. Nu place vegetat tableta, dar nu place. Casa mea din Minecraft. Așa că astăzi m-am decis să mă duc să verific, să văd dacă se află ceva acolo și am rămas absolut șocat de ce am găsit. Tocmai ce am ajuns acasă și voiam să mă bag la culcare pentru că am avut o zi foarte, foarte lungă și sunt mor de oboseală, însă fix în momentul în care m-am pus în pat am auzit un sunet super ciudat care a venit din oceanul de lângă casa mea. Deci, fraților, nici măcar nu știu cum să vă explic acest sunet. Nu mă înțelegeți greșit, s-au mai auzit sunete ciudate. Chiar acum se aud sunete ciudate din cauza acestor zombi. Însă de fiecare dată nu m-am băgat de seamă pentru că mă gândeam că sunt zombi, mă gândeam că sunt și zombii aia care locuiesc în ocean, poate sunt niște pești, nu știu ce. Mai am și un village lângă, deci poate putea să vină și de acolo. Însă de pești mici! Sunetul a fost diferit, nu știu cum să vă explic. Parcă era un țipăt, însă nu un țipăt de om și nici un țipăt pe care să-l mai fi auzit până acum în Minecraft, gen. Adică nu era un țipăt de la un mob sau ceva de genul. Să spun așa, un țipăt de balenă sau, nu știu, de o creatură foarte mare, pentru că s-a auzit așa foarte, foarte tare timp de câteva secunde. Mamă, și chiar m-am panicat, frate. Chiar voiam să mă bag la somn, eram mort de oboseală, însă când am auzit sunetul ăsta, m-am panicat pe bune. Dar, nu știu, hai să merg în village-ul de lângă, v-am zis, locuiesc lângă un village, să văd dacă și ei au auzit sunetul ăsta, dacă știu care-i treaba. Eu abia ce m-am mutat aici, nu prea știu care-i treaba, însă v-am zis, în fiecare seară tot aud sunete ciudate din locul ăsta. Însă n-am gândit că, uite, zombii ăștia, am mai văzut și foarte mulți zombie drowned, cred că se numește, gen zombii aia care sunt numai în ocean și îți dai seama că ăia ascult niște sunete foarte, foarte ciudate. Însă în rest, n-am auzit niciun sunet și ceea ce tocmai am auzit acum, chiar m-a speriat puțin, n-am să vă mint. În fine, hai să mergem în village-ul de lângă să intrăm să văd dacă și a auzit vreo sau poate toată lumea doarme acolo. Ia să mergem. Mamă, ia uite. Bro, vin ăștia după mine, man. Ok. Băi, e foarte ciudat ce se întâmplă în momentul ăsta de față, frățiul. Ok, se pare că villagerii nu dorm. Mă dau tipă mobii ăștia, bro, dar ce face Iron Golem-ul de la village-ul ăsta? Se pare că nu dorm, poate și au fost treziți de sunet. Bună ziua, domnule villager. Auziți, știu că vine acum seara cu întrebări, dar și dumneavoastră sunet din ocean. Adică voi s-a auzit foarte, foarte tare și cel puțin pe mine chiar m-a speriat. Mamă, bă, dacă sunt mobii să aici, bro, nu mai sunt mobii. Ai auzit și tu, Marius, nu? Parcă niște țipete care vin de la o balenă. Bă, asta am zis și eu. Ok, nu o balenă, bro. Bă, dar ceva aparat. M-am trezit instant. Nu știu ce se află acolo, dar e clar că eu noaptea asta nu mai dorm. Mamă, dacă sunt mobii aici, bro, mă enervează maxim. Ok, deci nu sunt nebun. Nu sunt nebun, asta e foarte bine, că nu sunt nebun și că se pare că și villagerii ăștia au auzit aceeași chestie. Bă, dar ce face Iron Golem ăla, bro, trolează? Adică abonare. Hai să vedem, ăsta a zis că nu știe ce e. Poate știe cineva ce e. Bună seara, domnule villager. Mă, cred că niciodată am zis bună ziua. Cred, nu știu, o fică din greșeală. Bună seara, am și o întrebare. Ați auzit sunetul din ocean? E pe ăsta meu. Eu nu mai culc. 100% se află ceva în apa aia care vrea să ne facă rău. Băi, s-ar putea, fraților, cum îi zice, sincer, acum dacă stăm să dăm pe explicații logice, și să nu ne panicăm așa ca proștii, eu cred că, cum îi spune, poate să fie niște balene, niște pești care s-au bătut sau ceva de genul și de-aia să se fie auzit așa. Adică există și foarte multe explicații logice, n-are sens să ne panicăm, să credem că e ceva creatură care vrea să ne facă rău. Bună ziua, ați auzit și dumneavoastră sunetul din ocean? Bună ziua, bună seara. Nu te panica, tinere, mergi înapoi la somn. Nu, că eu nu sunt panicat, nu. Așa. Da. Ne uităm la ceva. Că nu-mi place să mă joc Roblox. Adică Minecraft. Că știi cum mă joc eu Minecraft. Roblox. Și Minecraft.
La Minecraft nu prea știți. Așa. Stai, ce bă asta? Iată, văd asta. Infectez oamenii cu virusul Crâș și după îi Ce transformă în asta? sclavii mei! Nu și pe părinții mei, băi, ăsta! Oh, și ce o să faci ca să mă oprești? O să-ți trag o mamă de bătaie! Asta era, pe bune. Bă, de ce l-a pus? Am și copățații. Nici nu știu ce monstru ăla. Nici nu știu ce monstru ăla în primul rând. Și la ce dăreică acolo, adică scăpă 096. Hai să ne uităm. Fraților, la subsol se aud niște zgomote. A trebuit să iau ceva de acolo și auzise niște zgomote. O să mergem acum împreună să vedem de unde vin acele zgomote. Cad! În fața voastră și voi să dați like. Dacă n-ați dat. A trecut un Lamborghini. Nu știu cum să intrăm. Bă! Se întâmplă ceva groaznic aici, fraților. My God. Cred că vei pe cine, caracterul. Ia uite-ți. Cred că mă vei... Se aude ceva groaznic aici, fraților. Pe mine, că nu te vei pe nimic la cameră. Cred că cam atât a fost. Cam atât a fost acest short, papa.